S-a întâmplat vreodată ca tata să te uite la benzinărie? Poate chiar te-a lăsat intenționat. Te-a impus vreodată să stai în frig și ger până nu vei reuși ceva pe placul lui? Sper că nu te regăsești în aceste istorii, căci asta a fost copilăria lui Max Verstappen. Dacă nu știi cine e acest om, sigur ai auzit următoarea piesă. Max Verstappen nu este un om obișnuit. El a fost crescut ca să fie campion. Nici măcar nu a avut de ales. Mama sa, Sophie Koopman, concura în tinerețe în karting de la egal cu Jenson Button, viitor campion în Formula 1. Iar tatăl său, Jos Verstappen, a făcut echipă timp de 8 curse în 94 cu marele Michael Schumacher. Cu alte cuvinte, nu conta cât de mult ar fi visat să devină pictor, actor sau medic. Max tot avea să ajungă pilot. De fapt, chiar el și-ar fi dorit asta. La doar 4 ani acesta a urcat la volanul unui kart. Tatăl său ar fi vrut ca asta să se întâmple mai târziu, însă dorința arzătoare a lui Max a mișcat locomotiva din loc. Dar să fim sinceri, asta nu a fost alegerea lui Max. Jos Verstappen a avut o atitudine severă, poate chiar militară pe alocuri. Jos își însoțea fiul la absolut fiecare cursă și îndeplinea sarcinile de mecanic, antrenor și mentor. I was building engines and chassis change and things like that. And I wanted to have the result because I wanted to move forward. Pentru a-l pregăti pe fiul său la maximum, el singur îi punea piedici. Chiar înainte de antrenament, putea să modifice ceva la kart, iar Max, bazându-se pe propriile senzații, trebuia să înțeleagă cum anume l-a sabotat tatăl său. Treptat, fanatismul lui Jos se depășise orice limită. Într-o iarnă, Max a petrecut atât de multe timp pe circuit, încât pur și simplu i-au înghețat degetele. Tatălui său nu-i păsa de asta. I'm cold and things like that. And then when the fingers warm up then again, and that's very painful. And I said, shut up, you're trying to make me talk, I think. Câțiva ani mai târziu, Max lupta deja pentru titlul de campion mondial la karting. A comis o greșeală și a zburat de pe pistă. Jos Verstappen a reacționat prompt. Inițial l-a ignorat pe fiul său și nu a vorbit cu el. Apoi, în drum spre casă, l-a lăsat la o benzinărie și a plecat. He stopped at the fuel station, he's like, get out. I don't want to talk to you anymore. Pur și simplu l-a lăsat singur ca el să se gândească la ceea ce a făcut, adică la acea greșeală de pe circuit. Jos Verstappen nu s-a întors. Acasă l-a adus mama sa, care venea din spate. Cei doi erau deja divorțați în acel moment și nici măcar nu era de mirare de ce. I knew that his mom was a few kilometers behind us. Un an mai târziu, Max s-a revanșat și a cucerit acel titlu mondial la karting, devenind cel mai tânăr câștigător din toate timpurile. Avea doar 15 ani. Tot în 2013, el a triumfat și în 2 campionate europene, așa că mașinăria de victorii devenise deja greu de oprit. A urmat Formula 3, în care Max nu a stat mult timp. Echipele mari voiau deja să obțină semnătura olandezului pe contract, însă doar una i-a oferit un loc direct și deodată în Formula 1. Red Bull, prin Helmut Marko, l-a obținut pe Max Verstappen. The moment where I thought that something really special was at Nürburgring. It was more wet than dry. Per lap 2 seconds and more quicker than anybody else. Din Formula 3, imediat în Formula 1. Doar Ayrton Senna mai reușise așa ceva. Evident că Max nu a fost adus direct în echipa de bază a celor de la Red Bull. La 17 ani și 166 de zile, Verstappen a debutat pentru Toro Rosso, a doua lor echipă. Apropo, de atunci, FIA a schimbat regulamentul. Nimeni, absolut nimeni, nu mai are voie să conducă un bolid de Formula 1 dacă nu a împlinit 18 ani. În ciuda vârstei sale, Max nu s-a arătat timid pe circuit, avea manevre și depășiri curajoase. Prestația sa i-a convins pe cei de la Red Bull să-l transfere în echipa de bază la prima ocazie. În 2016, Verstappen i-a luat locul lui Daniel Kvyat și chiar în prima cursă a obținut prima sa victorie în Formula 1. Yes! Yes! Unbelievable, Max. Unbelievable. Cei drept, în acel Grand Prix al Spaniei, Mercedes l-a ajutat enorm. Lewis Hamilton și Nico Rosberg s-au anihilat reciproc în al 4-lea viraj din primul tur. Încă un detaliu. Pe lângă faptul că Max i-a luat locul lui Kvyat la Red Bull, Verstappen a devenit și tată vitreg pentru fiica rusului. Olandezul este într-o relație cu Kylie Piquet, fiica triplului campion mondial Nelson Piquet, care este cu 9 ani mai mare decât el și are un copil cu Daniel Kvyat. Mai pe scurt, Max devenise călăul
podiumul lui Kvyat. Să revenim pe circuit. Verstappen era bun, dar forța uneori mult prea tare. Problema era că nu doar ajungea în parapet, ci mai trăgea după el pe cineva. În 2018, la Grand Prix-ul Azerbaidjanului, atmosfera în tabăra Red Bull ajunsese la cote maxime. Max Verstappen și Daniel Ricciardo, doi coechipieri, nu au putut împărți traseul și au pus propriile interese mai presus de cele ale echipei. Ca rezultat, accident și ambii au abandonat. This is the worst scenario, so that's the crappy part of it, that it's come to that. Mai apoi, Ricciardo a plecat. Red Bull punea tot mai mult accent pe Max, iar australianul nu voia să fie numărul 2. Doar un an mai târziu, Red Bull a început colaborarea cu Honda, care livra deja motorul pentru bolidul lui Max. Încă peste 2 sezoane, timp în care echipa austriacă a perfecționat mașina, Verstappen a primit un bolid capabil să se bată cu forța germană, mai exact cu Mercedes și Lewis Hamilton. 2021 a fost un sezon cum Formula 1 nu a văzut de mulți ani. A fost o adevărată bătălie dintre Verstappen și Hamilton, în care nu a mai existat respect, reguli și măcar un milimetru liber pe circuit. Cei doi erau gata să se omoare pe traseu. I was really far alongside, but I could see he was not going to concede. La Grand Prix-ul de la Abu Dhabi, ambii s-au prezentat cu același număr de puncte. Hamilton a avut un start mult mai bun în etapa decisivă și părea că are deja asigurat al 8-lea titlu mondial, însă a intervenit Michael Masi, directorul de cursă de atunci, care a luat o decizie controversată. Merită făcut un video separat cu asta. Într-un final, Max Verstappen a smuls dramatic victoria în fața lui Lewis Hamilton și a devenit în premieră campion în Formula 1. Au urmat 3 ani de dominație în care Red Bull nu avea adversar pe circuit, iar Max a uitat de înfrângeri. În 2023 a bătut recordul lui Sebastian Vettel și a reușit 10 victorii la rând, obținând totodată cel mai mare procentaj de succese într-un singur sezon, 19 victorii în 22 de curse. Toate la un loc l-au ajutat pe Verstappen să devină un monstru pe circuit, care are astăzi 4 titluri de campion mondial. Dar trebuie să recunoaștem că nu sunt doar meritele lui Max. Red Bull a construit o echipă impecabilă. Inginerul de curse Giampiero Lambiese, principalul manager de strategie Hannah Schmitz, legendarul inginer Adrian Newey și șeful echipei Christian Horner, cu care Jos Verstappen nu avea o relație tocmai favorabilă apropo. Rând pe rând, acest mecanism perfect a început să se destrame. Horner și Marco au fost alungați. Newey a plecat la Aston Martin, iar Giampiero Lambiese va merge mai târziu la McLaren în 2028. Odată ce a început acest proces, Max Verstappen nu mai este de neînvins. Olandezul cu caracter de fier, care a fost crescut pentru a câștiga, nu putea accepta că este depășit. La Grand Prix-ul Spaniei din 2025 a cedat emoțional și chiar l-a tamponat pe George Russell. I don't really know why or what the thinking was behind it. A fost un comportament nesportiv și inacceptabil, la fel ca momentul în care a alungat un jurnalist de la conferința de presă din Abu Dhabi când acesta l-a întrebat din nou despre incident. Are you giving me a stupid grin now? I don't know. Max Verstappen a avut nevoie de timp pentru a se acomoda cu noul său statut. După acea perioadă de criză, el și-a adus aminte cum să scoată maximum posibil din bolid, chiar și dintr-unul care nu mai era cel mai bun. În acel 2025, Verstappen a cedat titlul de campion în fața lui Lando Norris, care s-a impus la o diferență de doar 2 puncte. Britanicul avea clar cea mai bună mașină de pe circuit, dar Max l-a pus la grea încercare până în ultima secundă. Then you can never count out Max. You know, Max is Max. Asta este o confirmare a nivelului pe care l-a atins Verstappen. Poate tocmai de asta Max este atât de popular. În afara circuitului, el refuză să fie o vedetă. Nu face show vestimentar ca Lewis Hamilton. Pe olandez îl vezi mai mereu în blugi albaștri, în tricoul Red Bull și cu un energizant în mână. Nu-i pasă de Netflix și de premiera filmului despre Formula 1, la care au fost prezenți toți piloții. El nu a mers nici măcar la ceremonia de premiere de la sfârșitul sezonului din 2025, când Lando Norris și McLaren au fost încoronați oficial campioni. În tot acest timp, el este acasă în fața simulatorului de curse. Max s-a născut într-o familie de piloți, a crescut pe circuit și toată viața a luptat pentru a fi primul pe podium. El nu știe și nici măcar nu
vrea să facă altceva. Chiar și în weekendurile libere de Formula 1, Verstappen tot poate fi găsit pe circuit. Prezența lui la legendara cursă 24 de ore de la Nürburgring a provocat sold out pentru prima dată după mulți ani. Acesta este efectul Max Verstappen, care a devenit o figură autoritară în motorsport, indiferent de categorie. Tinerii piloți îl admiră, campionii îl respectă, iar fanii îi scandează numele. El doar pilotează peste limite, ridică trofeul cu un zâmbet ușor pe buze, coboară de pe podium și pleacă grăbit spre casă, unde se joacă din nou în curse. Monstrul creat în frigul din karting și singurătatea de la benzinărie nu poate să se oprească din a câștiga. I always keep telling myself, don't give up, just keep pushing, keep trying. Întrebarea e, oare chiar este pasiunea lui Verstappen față de curse atât de mare sau este rezultatul traumei psihologice provocate de tatăl său? Apropo, poate că i-a provocată și Max câteva traume tatălui său când l-a plimbat câteva tururi prin Monaco. Evident, Max nu ar avea nimic din ceea ce are astăzi dacă ar fi renunțat în copilărie. Dar totuși, vreau să știu părerea ta, așa că aștept comentariul sub video. Dă un like și abonează-te la canalul The Focus Line. Pe curând!